Salut, prieteni! Haideți să vedem de la micul fermier incubatorul GF1257. Destul de mare, după cum vedeți pachetul. Hai să vedem ce conține acest pachet. După cum vedeți, acest pachet este destul de bine ambalat. Acesta este cablul de conexiune la priză. Foarte bine protejat pentru transport, după cum vedeți. Și odată scos din cutie, acesta este capacul incubatorului. După cum vedeți, are un afișaj electronic. Aici este mufa pentru conectorul de la priză. Da? Pe versul există acest sistem cu ventilație. Să vedeți și ambalarea și asamblarea. În primul rând, înainte de a începe montajul acestui incubator, studim cu atenție manualul cu instrucțiuni. În incubator ne găsim și câteva chestii auxiliare. Acesta este o adăpătoare pentru pui, o hrănitoare, sau mai bine zis, chiar este o lanternă cu un tub în capăt. Ne ajută să vedem dacă ouăle pe care le introducem la incubat au acel plot pentru selecția ouălor. Cu ceva timp în urmă mi-aduc aminte că bunica folosea o lumânare și verifica oul dacă are plot pentru a fi pus la sub toșcă. Există un recipient pentru adăugare de apă la sistemul de umidificare și, în ultimul rând, un alt recipient cu pompiță pentru a scoate apă de ou. Avem în interiorul incubatorului acest sistem de un suport de ou, de așezare al ouălor. Cu ajutorul acestui motoraș, bineînțeles, și comanda electronică se află în capac. Ouăle vor beneficia de o ventilație și de o întoarcere la un timp prestabilit din setările acestui incubator. Avem înăuntru 3 căpăcele de la alimentarea cu apă a bazei incubatorului și încă 2 cuplaje de rezervă pentru motoraș. Bineînțeles, după veți conecta acest cablu, veți așeza capacul și veți porni incubatorul. În mediul rural, mulți prieteni de-ai mei îl numesc cloșca pe baterii. Acestea fiind spuse, vă doresc o producție cât mai mare de pui.